Stai și bine mai un nou episod pe acest canal. Astăzi o să vă învăț cum să faceți live pe YouTube din OBS Studio în 2020. După cum știți, sau unii dintre voi sau unii nu știți, s-au băgat un update, așa să zic, în YouTube, unde s-a băgat un nou din ăsta unde poți face live, adică nu mai este vechiul panou de live, s-a băgat altul, adică în altă parte nu te mai duci la același studio de creație. Și astăzi o să vă învăț cum să faceți live pe YouTube în 2020 din OBS. O să ne ducem aici la creează, transmitere live. Până aici tot e simplu, ca cum a fost și până acum. Și o să ne ducem aici la stream. O să așteptăm să se încarce, dar la mine să se încarce puțin mai greu pentru că nu am un PC așa bun. Așa, s-a încărcat și o să-i dăm aici. Dacă vreți să-i dați imaginea, titlul, descrierea, o să dăm pe editează. Și o să aici titlul, descrierea, vizibilitate, categorie și miniatura. Celelalte faceți voi cum vreți. Nu trebuie să eu să fac pentru că fiecare face cum vrea. Dar aici vă învăț decât așa, ceea ce este mai important. Titlul, descriere, vizibilitate, categorie și miniatură. Asta e cel mai important, da? Și după ce facem asta, trebuie să ne ducem în OBS. O să-i dăm asetări. Uite, după cum vedem, apare aici transmisiune, dar nu este niciun ăsta aici, deci, da. O să intrăm din nou pe YouTube și vedem asta chiar de stream, dar o să dăm copie, o să copiem. Uite, o să dau așa, stați, pentru că nu vreau să se vadă. Copiază. Stați puțin. Uite, scuzați-mă, am dat direct acolo, dar n-am văzut. Am dat copiază, ne ducem aici, paste, și o să dăm aplică. Gata. Dacă vreți la video, uite, eu filmez cu 1920x1080, dar live-ul filmez cu 480 pentru că nu am încărcator așa bun. Și da, pentru a da drum la live este foarte simplu, de pe dăm porn și transmisiune și asta a fost tot. Dar trebuie să vă faceți voi câteva setări, asta dacă vreți, dacă hai să strângem 5 like-uri, hai că nu vă cer mult, pentru a face un tutorial cum să faci setări în OBS Studio. După o să faceți și cum să faci în Dome TV și chestii din astea, da? Dar asta este cel mai important. Dacă vrei să programați unul, o să dăm la gestionează. Deci o să dăm la gestionează și dăm aici, programează stream-ul și scriem noi titlul, miniatura și vizibilitatea, da? Dacă vreți aici camera web, faceți direct din ăsta, da? Aveți decât camera web. Faceți fără codificator. Și da, acesta a fost videoclipul de azi, sper că v-am ajutat. Am încercat și eu să vă ajut așa cu ce am putut și cu setările mele. Am fost Marius, vă salut și pa, pa!